Domnul Ficus, care este ceva imens, așa printre blocuri și deasupra unei străduțe. Este o specie australiană, așa scrie pe tablița asta indicatoarea lui. Și am citit în altă parte că acești ficuși pot ajunge cu coroana până la o suprafață de 50 de metri pătrați. Și aici o să vă arăt ceva interesant. Cum a protejat primăria o rădăcină de-a lui, nu știu cum se numește, dar înțeleg că rădăcinile lui așa se formează, din aceste liane care coboară din el. Ia uitați cum l-au protejat și au pus și o plăcuță explicativă aici, ca să știe toată lumea despre ce este vorba. Și scriu aici pe plăcuță, în cazul în care se sesizează vreo problemă, ceva neregulă să sune la primărie. Cam asta am vrut să vă arăt. Mie mi se pare senzațional, așa, printre blocuri.